Am intrat, Am camere, auzi? Auzi? Ascultă puțin. Uite camera acolo. Ascultă puțin, uite camera acolo. Uite camera acolo. Și mai am încă 6 camere, mai am pe fiecare colț al casei. N-ai cum să zici că n-ai intrat în curte. Ideea e alta, auzi? Nu vrea nimeni să-ți facă rău. Numai că tu acum spui... Îmi cer scuze dacă am deranjat. Acum de față cu Dani Mocanu. Nu trebuie să vă cereți scuze față de noi. Trebuie să discutați... Păi, admiratoare, dar de ce faci așa? Ce înseamnă asta? Mi-ai spus că te-ai drogat, că nu poți să treci fără mine, că copilul tău suferă din cauza mea. Uite, te-au văzut 10.000 de oameni, 11.000 de oameni. Ai spus că nu poți să trăiască copilul tău fără mine. E prima oară când te văd. Dacă ești o admiratoare, de ce nu vorbești ce trebuie vorbit? Îmi spui că te-ai drogat, mi-ai spus că te-ai drogat, că tu consumi droguri și că tu... Proprietar cine e aici? Mama, tata, ești. Depuneți plângere pentru faptul că v-a intrat în curte? Nu. Nu depunem plângere, nu mai asistea poliția noi ca să fie totul ok. Sunteți venită? Poate să vină cineva să ne facă să ne arunce ceva în curte, poate să vină cineva Cu să... taxiul sunteți venită? Da, Unde locuiți? Una peste alta. în orașul Trăzănești. Am înțeles. Ia Lumisa? Da, iar mi-e. Mai aveți ceva de discutat cu dumnei? Noi n-avem nimic, Doamne ferește, e prima dată când o vedem, nu, e prima dată când am preferat să fac live, că eu am problemele mele, sunt sătul de probleme și nu... Cu ce plecați din zona? Păi, o să mă ducă Dani Mocanu acasă. Ferească Dumnezeu. Mă duceți dumneavoastră, vă rog, frumos, am chemat un taxiu. Să vă chem un taxiu? Da, sau îmi puteți spune cum se numește strada aici, că nu știu cum se numește strada. Pot să fac ceva mai bun pentru dumneavoastră. Spuneți-mi, vă rog. Pe raza de competență cu care pot să patrulez eu, vă iau cu echipajul acum, mergem undeva ca să nu mai stați... Da.